Codruț Faher, mă numesc de la Asociația Alianța pentru Combaterea Abuzurilor din Brașov. Eu aș vrea să întreb în primul rând, adică știu că dumneavoastră, domnule ministru, ați făcut acea notă de fundamentare a acestor proiecte, poate mă înșel. Dacă dumneavoastră sunteți cel care ați făcut această notă, înainte să spun orice, ar trebui să vă cer public demisia, pentru că această motivare a dumneavoastră este o glumă extrem de proastă, pe care nu ar trebui să o guste nimeni. Deci dumneavoastră invocați pentru modificarea unor articole din codul penal, articolul 297, abrogarea 298 și modificarea 301, două decizii ale Curții Constituționale care n-au nimic de a face cu multitudinea de modificări pe care dumneavoastră o propuneți. S-a mai spus undeva la început, dar trebuie să subliniez încă o dată acest lucru. Decizia Curții Constituționale numărul 405 din 2016 nu face altceva decât să îndemne la o reinterpretare a sintagmei în mod defectos. Atât și punct. Se precizează foarte clar că articolul este constituțional și se îndeamnă la o interpretare obligatorie. De aici și până la 6 modificări care dezmembrează, eviscerează, distrug, descarnează abuzul în serviciu. Îl fac praf. Nu mai există abuz în serviciu. Aveți 6 modificări pe care nici măcar formal nu le-ați explicat în expunerea de motive. Trimiteți în pisica în curtea Curții Constituționale. Rugămintea mea este să refaceți motivarea și să ne dezvăluiți, dacă nu cumva sunt secrete, e un secret al politichinele din punctul meu de vedere, care sunt motivele reale ale acestor intervenții legislative. Deci avem în primul rând o plafonare în sus a prejudiciului, a pagubei, care va transforma bugetele locale în niște șvaițere care vor fi perforate cu condiția ca perforatorii să nu scoată calupuri mai mari de 200.000 de lei. Aveți după aceea eliminarea din conținutul constitutiv a normei de incriminare a urmării imediate a faptei constând în vătămarea drepturilor și intereselor legitime, chestiune care se referă la lezarea nepatrimonială. Există zeci de mii de abuzuri făcute zilnic de funcționarii publici care constau în umilirea persoanelor, în lezarea lor fizică și psihică. Ce facem cu aceste abuzuri? Chiar și dumneavoastră erați în postura aceasta în cazul în care n-ați fi permis participarea la această dezbatere publică a tuturor membrilor presei, a tuturor oamenilor înscriși. Dumneavoastră ieșiți din această zonă pentru că evident n-ați provocat nimănui o pagubă de 200.000 de lei. Mai mult decât atât, avem o micșorare a pedepselor de 2 ori. Nici aceasta nu este motivată, nici măcar formal. Nu există niciun fel de referință în motivare, notă de expunere la această intervenție legislativă. Mai departe, eliminarea nejustificată a pedepsei complementare. Nici o referință în notă explicativă. Micșorarea nejustificată a pedepsei fapte în varianta specie, de la aliniatul 2. În textul inițial, pedeapsa era la fel ca la aliniatul 1. Noastră o modificați, o faceți pur și simplu acum, o pedeapsă de la 3 luni la 1 an, fără niciun fel de justificare. La fel, se invocă decizia Curții Constituționale numărul 603 din 2015 pentru a face harcea-parcea conflictul de interese. Da? Se elimină foarte multe, se elimină un pasaj cu explicația nota bene. Explicația dumneavoastră este foarte interesantă. Se spune acolo, totodată, unele ipoteze sunt eliminate apreciindu-se că nu se mai justifică aplicarea unor sancțiuni penale. Să vă ierte Dumnezeu, asta nu e o motivare, asta e o consemnare a ceea ce ați făcut. Ați eliminat pentru că n-ați mai considerat. Dar de ce n-ați mai considerat? De ce nu ne spuneți? Haideți să vedem. Mai departe. Denunțul acela la 6 luni și revin la ce a zis domnul dinaintea aia. Dacă un copil este abuzat sexual și nu poate, din cauza unor circunstanțe obiective, să spună, e rușine, e presat, nu știu ce, și spune după 6 luni, se duce tăică-sul și denunță și gata, nu se mai întâmplă nimic cu violatorul, nu? Ce rost are și ce motivare, iarăși, nu găsim nimic pentru aceasta. Dacă asist la o crimă, mi-e teamă primele 6 luni, după aia nu mai postez nimic, criminalul fluieră trece pe lângă mine. Deci, codul penal, și cred că asta e ținta și miza acestor două ordonanțe, cred că celelalte sunt pe drept de fund, este una dintre instituțiile penale, este un mijloc de protecție fundamentală al statului. Încă de pe vremea codului penal lui Cuza au fost incriminate astfel de fapte, a dreptul dat sub altfel de denumire, exces de putere și așa mai departe. E bine, această dezincriminare totală ne duce înapoi în istorie cu 150 de ani înainte de codul lui Cuza. Dacă dumneavoastră vreți să rămâneți în istorie
Ca omul care a aruncat peste gard 200 de ani de instituție a abuzului în serviciu, care reprezintă principalul mijloc de protecție al statului împotriva pericolului din interior, împotriva oamenilor care îl parazitează, împotriva oamenilor care se folosesc de el, adică a funcționarilor publici. Asta e o chestiune. Și ca să nu se spună că în alte părți lucrurile sunt altfel, o să vă citesc un singur articol din Codul Penal francez, pe care din curiozitate l-am tradus aseară. Iată ce spune articolul 432, indice 1, care a fost actualizat în anul 2000. Faptul unei persoane care deține autoritate publică și care acționează în exercitarea funcției sale de a împiedica aplicarea legii se pedepsește cu 5 ani închisoare și 75.000 de euro amendă. Iar varianta mai gravă este, infracțiunea prevăzută la articolul anterior este pedepsită cu 10 ani de închisoare și amendă de 150.000 de euro în cazul în care a fost urmată de efecte. Iată cum pedepsește o democrație autentică de 200 de ani această faptă de a submina și de a ataca din interior statul de drept și de a roade ca un vierbe, ca o carie. Vă mulțumesc!